Vorbim de un studiu de cazuri, de felul în care am reușit să dezvolt un club în București timp de un an de zile și într-un timp foarte scurt am ajuns ca acel club să fie plin, arhiplin ziua de miercuri, joi, vineri, sâmbătă. Strategia pe care am folosit a fost una simplă. Am preluat o zi de joi care era gol, managerul respectiv în acea vreme aducea în fiecare seară de joi cât o trupă, plătea o grămadă de bani și venea în clubul 30 de persoane, iar mie mi-a spus că era mulțumit pentru că prezența acelei trupe le ajuta să fie pe prima pagină a unor reviste. În momentul respectiv a vrut să mă oferă exact bugetul pe care folosea pentru... Da. Recomandă de aer condiționat, de pe aici? Nu, noi mărim de cald aici. Nu mărim.